ziua mare, astăzi este ziua de Crăciun, toți am mers să îmbrăca cu ce aveam mai bun. Casele sunt podobite, cozonacul pregătit, dar vă rog să spuneți mie cine i-a sărbătorit. Noi sărbătorim pe Iisus, te născut în Betleem, fiul Tatălui din Temântuie ne avem. Ne sărbătorim pe Iisus, pe Mesia preamărit, cum citim și în Scriptură, de păcat ne-a izbăvit. Noi sărbătorim pe Iisus, prin ciupăcii împălat, ce-a venit în lumea noastră să ne scape de păcat. Într-o noapte în câmpie, lângă satul Betleem, trei păstori se înspăimântă când se uită către cer. Când păstorii auziră cu uimire ascultau corul îngeresc din ceruri care glorie cântau. Maria privi orgâmioasă către fiul ei iubit și într-o inimă smerită se închină necontenit. Într-o țară îndepărtată, magii au văzut pe cer o stea tare minunată ce vedea ceva etern. Asta a născut Mesia, Fiul lui Dumnezeu, e mare bucuria lăutul numele Său. Steaua le arată drumul, magii mei conduși de ea, e un rege ce se naște, vestea aceasta le spunea. Ei s-au dus întâi la Erod, la palat, la împărat. Însă Iisus nu se naște într-un loc așa bogat. După stia din o pornire, tare mulți s-au bucurat că au găsit în ieslea mică pe Eternul Împărat. Magii vin din depărtare, după stea vin și cu darul fiecare pe Iisus l-au întâlnit. Asmină și tămâie a adus în dar lor, magii care de departe au găsit pe Salvator. Vrei să vii și tu la Iisus? La acest Crăciun frumos nu mai stai în așteptare, timpul este prețios. Domnul Iisus te aștepta ca să-i deschizi inima ta, El când s-a născut în iese a iubit ființa ta. Nu lăsa să treacă anul sau acest Crăciun frumos fără să-i dai lui Iisus sufletul tău prețios. E mare sărbătoare în cer și pe pământ, coros de îngeri cântă că s-a născut prunc sfânt. S-a născut Mesia, Fiul lui Dumnezeu, e mare bucuria lăudul numele Său. E mare bucurie în cer și pe pământ, s-a născut Iisus Mesia, Domnul nostru sfânt. Să cântăm toți împreună, să ne bucurăm. S-a născut Iisus Mesia, laude lui să-i dăm. Veste mare, minunată, s-a născut Iisus Hristos, a venit de sus din cerul, din loc glorios. Aleluia, slavă ție, toți te lăudăm și în fața ta, Iisuse, azi ne închinăm. Stories, unul Iosif și Maria.
copiii.